Doamnelor și domnilor, continuăm șirul dezbaterilor electorale pentru alegerile parlamentare din 30 noiembrie. Astăzi i-am invitat la noi în studio pe următorii concurenți electorale. Este vorba de Partidul Politic Patria, avându-l ca reprezentant pe Valentin Vizant. Bine ați venit la noi în studio! Bine v-am găsit, bună seara! Partidul Acțiunea Democratică, care și-a motivat absența și a zis că astăzi a fost invitat la mai multe posturi de televiziune și nu are pe cine delega. Și Partidul Politic, Partidul Verde Ecologist, avându-l ca reprezentant pe Palancean Alexei. Bine ați venit la noi în studio! Bună seara! Înainte de a trece la această emisiune, vreau să vă aduc la cunoștință regulamentul desfășurării dezbaterilor electorale la postul de televiziune Căușeni. În primul rând, vreau să vă anunț că această emisiune de dezbatere se difuzează în direct la postul de televiziune Studio L, care are o arie de acoperire în jur de 70.000 de telespectatori. La fel, această emisiune poate fi vizualizată în direct prin rețeaua de cablu MOL Telecom și în sud-estul țării, o parte dintre raioanele Căușeni, Nenii Noi și Ștefan Vodă. La fel, acum suntem auziți și la postul de radio DOR, frecvența 93.0 FM, la fel, care este difuzat în sud-estul Republicii Moldova. Așadar, înainte de toate, vă aduc la cunoștință regulamentul. Aveți fiecare dintre dumneavoastră câte 20 de minute la dispoziție. Primele 3 minute le folosiți pentru a ne convinge de ce formațiunea politică din care faceți parte merită să acceadă în Parlament, de ce căușănenii și întreg sud-estul Republicii trebuie să voteze anume pentru formațiunea politică pe care o reprezentați în această seară la noi. La fel, ultimele 2 minute, adresare către electorat. În rest, cele 15 minute rămase, veți răspunde la întrebările adresate de către moderator. Să știți că nu suntem la școală, nu trebuie să ridicăm mâna în cazul în care avem de adresat o întrebare concurentului electoral din platou sau da o replică, puteți interveni în orice moment pentru că e timpul dumneavoastră și dumneavoastră aveți dreptul la cuvânt în această seară. Domeniile despre care vom discuta aici sunt diferite, domeniul economic, social, inclusiv agricultură, politică externă și problema transnistreană. Așadar, în ordine, Partidul Politic Patria, aveți la dispoziție, domnul Vizant, 3 minute pentru a ne convinge de ce partidul politic nou format anul ăsta, Republica Moldova, merită să aibă reprezentanți în Parlamentul Republicii Moldova. Mulțumesc mult! Deci, în primul rând, am vrut să vă mulțumesc foarte mult de invitația care ați făcut-o și să salut locuitorii căușenilor și a satelor care sunt în acest raion. O să încep cu aceea că echipa la Partidul Politic Patria este destul de tânără, vârsta medie este de 35 de ani, majoritatea persoanelor sunt noi, care până acum niciodată n-au fost parte a unui partid politic sau au avut o activitate vastă în domeniul politic. Preocuparea noastră de bază, noi dorim să fim politicieni care țin de cuvânt, care au moralitatea, pentru că politicienii care n-au moralitatea, timpul lor este foarte scurt. Și tot ce facem azi, ne uităm în viitor, că peste 4 ani de zile iarăși să venim cu noi argumente și rezultatele care noi am obținut după alegerile din 30 noiembrie. Desigur că prioritatea de bază în ziua de azi este programa socială care, cu părere de rău, nu este dezvoltată actualmente la noi în țară. Promisiunile a partidelor care au fost până acum nu au fost efectuate cu succes, deoarece chiar special am luat cu mine o statistică a platformelor electorale din 2010. Atât Partidul Democrat cât și Partidul Liberal Democrat au promis că pensia minimă va fi 2500 de lei, salariu mediu 5000 de lei, 7000 de lei. Respectiv avem astăzi pensia de 710 lei. Sperăm că noul parlament, în afară de probleme sociale, noi să ne ocupăm cu lupta cu corupția,
pentru că în ziua de azi una din cele mai mari probleme, lipsa de investitori, ține de întrebări legate cu corupția, ca un mecanism, cum noi vedem lupta cu corupția, să propunem ca procurorul general, judecătorii vor fi aleși de oameni, de popor, pentru că să evităm influența politicienilor sau clanurilor în numirea persoanelor în aceste funcții. Ce se referă la politica externă? Da, continuați-vă. Considerăm că vecinii trebuie să avem o politică bine chipzuită, să nu ne aruncăm în est sau vest, dar să fim în vecinătate bună cu toți partenerii în plan geopolitic. Vă mulțumesc. Domnule Palancean, Partidul Politic Verde Ecologist, de ce merită să acceadă în Parlament? Știu că nu sunteți o formațiune nouă, spre deosebire de Partidul Politic Patria. Sunteți în format cu mult timp înainte, ați mai participat la alegeri. Spuneți-ne de ce meritați să fiți votați. Bună seara încă o dată. Partidul Verde Ecologist este format în 1992. Este unul din cele mai vechi partide, după comunist. Noi acum venim pe lista electorală, suntem în electorala noastră un numărul 18 cu sigla Floarea de Răsărit. Asta nu este sigla numai noastră, este sigla Partidului Verde European, unde noi suntem parte, din 2008. Pe noi ne preocupă, în primul rând, problemele ecologice. Măcar că în partid s-a elaborat o strategie, un program electoral încadrat în mai multe compartimente, inclusiv și statul de drept un stat, și dezvoltarea socială, și învățământul, știința, și mai departe, și mai departe. Dar problemele, sigur, principale care pe noi ne preocupă sunt problemele ecologice. De ce? Stimați cetățeni a raionului Căușeni și a orașului Căușeni, în Republica Moldova, la ziua de azi, s-a împărțit și s-a vândut tot. A rămas natura, natura noastră încă frumoasă și căutată de pe alt părți. Dar azi, asupra naturii, este un pressing foarte, foarte puternic. Se privatizează licit pădurile pe un regulament primit încă de guvernul Tarlev. Se iei pădurile în arendă de recreiere pe 55 de ani și nu știu cine peste 55 de ani o să îi întrebe ca să întoarcă pădurile statului. Se exploatează zăcămintele subterane, ilicit și neilicit, dar mai mult ilicit. Se dobândește nisip, piatră, petrol, gips și așa mai departe. Chiar și în râul Nistru și Prut, în mijlocul râului, se dobândește nisip și prundiș. Foarte bun nisip și foarte bun prundiș. Sub pretextul curățirea șenelului. Știți ce asta șenel? Asta loc pe unde trebuie să treacă corabia, barja, caterul. Barja, corabia încă n-avem, dar șenelul dăm noi îl lățim și îl adâncim ca să scoatem nisip. S-au diminuat brusc rezervele piscicole. Se distruge lumea animală. Sunt tentative mari asupra irigării cu apă arteziană. Dumnezeu trebuie să vă închipuiți ce înseamnă asta, de atât că orașul Căușeni și raionul Căușeni aproape între zime se aprovizionează cu apă arteziană. Și dacă permitem această rezervă de apă să o punem în irigare, atunci distrugem și solurile și rămânem fără rezervă de apă. Vă mulțumesc. Vom discuta despre principalele obiective, cu siguranță, pentru că eu am întrebări asupra platformei fiecărui dintre dumneavoastră, platformei electorale. Atunci când m-am referit la Partidul Patria, că este un partid tânăr, am avut în vedere tânăr prin faptul că anul acesta, această formațiune politică este condusă de figura controversată, să-i spunem noi așa, lui Renato Usată. Și de ce zic așa? Pentru că despre acest om, Renato Usată, toată lumea
auzit datorită unor concerte, datorită unor stele aduse din Federația Rusă și mai puțin cunoaște exact cine este Renato Usatăi. Spuneți-ne dumneavoastră, cine este acest Renato Usatăi? În primul rând am vrut să vă spun că este un politician cinstit care respectă cuvântul, ce este foarte important în ziua de azi. Și majoritatea acțiunilor care el face, el face prin fapte, dar nu prin vorbe. Pentru că de a vorbi frumos, noi deja am observat că 23 de ani, toți vin, vorbesc frumos, dar mare agitație acum n-as fac electoral, pentru că nu trebuie să convingem cum trăiesc oameni acum cu guvernarea existentă. El este, în primul rând, patriot și persoana care nu este indiferentă de viața oamenilor din Republica Moldova. Clar lucru, noi toți cunoaștem că în ziua de azi mass-media nu este total independentă de finanțare și, evident, o persoană puternică trebuie să aibă și dușmani care deja fac diferite interpretări. Dar atunci când ziceți fapte concrete, aveți în vedere zecile de mii de euro achitate pentru stelele Federației Ruse, Blestea și Stas Mihailov? De fapte concrete am în vedere ajutoare pentru copii invalizi, pentru oameni care au avut necesitatea, pentru terenuri de jocuri, pentru copii. Deci și lucrul acesta a fost făcut și până la alegeri, și după alegeri, și vor fi și în continuare prelungit, indiferent de rezultatele alegerilor. După 30 noiembrie, Partidul Patria, sub ce vector vede Republica Moldova? Ar fi logic și normal, în opinia noastră, ca, cum și am menționat, cu vecinii noi trebuie să trăim bine, pentru că nu poți să ai cu atât mai mult, că noi suntem țară foarte mică, nu putem să avem cu o țară foarte bune relații, dar cu alte, nu, cu țări care dictează geopolitică, cum ar fi Federația Rusă, Statele Unite sau Uniunea Europeană. De asta, în primul rând, trebuie de văzut tot istoricul, care sunt relațiile istorice și care sunt formule de conlucrare cu aceste țări mari și reieșind din interesele poporului de construit așa relații ca, în primul rând, să beneficieze oamenii care trăiesc în Republica Moldova. Care ar fi principalele trei ramuri prioritare unde, la moment, se necesită alocare de finanțe? Nu, cum și a fost, deci ramuri sunt part care aduc venit și care sunt finanțate din buget. Deci, dacă noi vorbim, care ar permite Republicii Moldova să devină o țară competitivă în plan extern. Competitivă? Cum în opinia mea, eu mă gândesc că totuși produsele ecologice în domeniul agriculturii și cu tehnologii moderne, noi putem în scurt viitor să fim concurenți. Dar totodată eu nu sunt specialist în domeniul agriculturii, deci noi în ziua de azi suntem țară agrară și pe acest segment trebuie să ne dezvoltăm. În același rând, ce se referă de tehnologii noi, IT și alte tehnologii noi mondiale, este o ramură care crește brusc, dumneavoastră sunteți martor la, ca exemplu, la aceleași companii de brand care sunt în internet, deja pipeți financiare mondiale, ei dețin circa 25% din tot volumul. Adică una dintre ramurile prioritare care necesită alocare de finanțe în Republica Moldova ar fi anume domeniul tehnologizării. Ramura prioritară, deci dacă noi vorbim de producere, eu mă gândesc agricultura și IT. Dar Republica Moldova este un stat foarte mic. Chiar credeți atunci când v-ați referit că vectorul sau un plan extern Republica Moldova ar trebui să stea bine și cu Europa, și cu Uniunea Vamală, Federația Rusă? Republica Moldova e un stat foarte mic, cu un potențial nu chiar atât de mare. Chiar credeți că
a ne face prieteni cu toții este da, chiar cred, dacă este deci capacitatea să fii diplomat și să creezi relațiile în așa fel ca să fie cum aș spune și oaia întreagă și lupul sătul, de ce nu? Pentru că tot ce se referă la relațiile cu vecini, asta deja este o maestrie a guvernării. Deci și este tot posibilul de a crea așa relații ca să nu intrăm în zonă de risc. Cu atât mai mult, această segmentare a populației, în opinia mea, a fost făcută artificial pentru că se divizeze oamenii în societatea noastră. Cum noi vedem acum situația în Ucraina. Deci o parte pentru ruși, altă parte pentru americani, dar poporul suferă, război și mor copiii de 18 ani. Deci cel puțin să facem într-o așa fel, că să noi ajungem și noi până la un război careva civil. Este clar. Partidul Verde Ecologist, domnul Palancean, fixarea salariului minim pe economie la o valoare nu mai mică decât minimumul real de existență din platforma Partidului Verde Ecologist. Explicați. Cred că salariul minimum trebuie să fie ridicat undeva la 3.000 de lei, că de la stabilirea acestui salariu minimum, deja se începe stabilirea salariului de facto. Azi el e la un nivel foarte jos, deci, într-adevăr, el trebuie primit o hotărâre de Parlament, pe urmă de guvern, ca acest salariu să intre în calculele mai departe, salariul tuturor salariaților, inclusiv în sfera bugetară și în sfera chiar și privată. Cunoașteți dumneavoastră cât achităm noi din salariu brut în fondul de pensii? Că toată lumea se tot plânge că nu avem pensii, că vrem pensii mai mari. Cât alocă fiecare contribuabil în fondul de pensii lunar? Îmi pare undeva vreo 20%, dacă nu mă înșel. Dar pot cifra să o... E vorba de 6%. 6% asta numai în fondul de pensii. În fondul de pensii, da. Dar în total, tot e undeva la vreo 28% din salariul nostru se duce în așa numit sociale. Tot. Eu v-am întrebat de ce, pentru că toți politicienii care vin aici la noi în studio ne tot promit salarii mai mari, pensii mai mari, dar nimeni nu explică de unde ar veni aceste salarii mai mari. Totodată cetățenii sunt îngrijorați că peste vreo câțiva ani... Dar nu hotărăște, îmi cer scuze, nu hotărăște deodată pensii mai mari, salarii mai mari, nu hotărăște bunăstarea vieții. Nu de aici trebuie de început. Dar de unde vedeți veniturile în bugetul? Să crește salariul nostru, cresc prețurile la produs. Și iarăși posibilitatea mea de a procura cade. E legat una cu alta. Cum se ridică la noi cu 5% salariul sau pensia, cum prețul la produsele alimentare... Dar în prezent, în Republica Moldova, pensia minimă nu atinge coșul minim de consum. Cum? Eu n-aș începe nici de la pensia minimă, eu aș începe de la dezvoltarea priorităților în Republica Moldova. Dezvoltarea priorităților și finanțarea, ținerea sub control a statului acestor priorități. Sigur că noi suntem țară agrară și nu trebuie să ne... Credem că noi mâine o să începem a dobândi petrol sau o să topim metal și o să facem de aici rachete. Nu. Noi suntem țara agrară și așa ne vede pe noi Occidentul și noi trebuie să dezvoltăm ramurile noastre care ne-or da profit. Aia este sigur că este vinificația în bază la viticultură, asta este pomicultura, dar în special în pomicultură asta sunt livezele de nuci, nuciferile. De dacă azi în lume e balansat volumul de mere, de prune, de persic, ele nu joacă așa mare importanță, dar în lume încă nu este asigurată necesitatea de nuci, nuca noastră moldovenească. Noi avem tare buni priorități aici. Dar din ceea ce vă dumneavoastră, din aceste priorități dumneavoastră, doar credit sau aveți un pachet concret de măsuri? Nu, avem un pachet concret de măsuri. Este un pachet concret de măsuri. Plus la ceea că noi trebuie să începem să restabilim ceea ce era măcar în vremea Uniunii Sovietice, în vremea postbelică, începutul la noi. Asta este creșterea plantelor medicinale. În zona noastră, plantele medicinale aici, mai la sud și mai la nord, aici sunt mai bogate biologic. Și noi trebuie să producem azi plante medicinale aici. Și nu numai să le creștem, dar și să le îmbălăm.
și să le producem mai departe în leacuri, așa cum face fac. Și unde să le exportăm din... politica orientată de partidul dumneavoastră? În primul rând să asigurăm piața noastră. Uh-huh. Dar a doilea, la plante medicinale, el azi ambalate, pur și simplu, gospodăriile silvice, azi material neambalat, cum este măcieșul, păducelul și mai departe, le exportează în cantități mari, adică acum mari, zeci de tone, sute de tone, așa? Dar să mai fie ambalat, dar mai trâns, să mai fie și extract și mai departe, credeți-mă că va fi piață numai decât. Și de unde veți lua toate aceste finanțe doilea, pentru a readuce la viață? Asta, asta este creșterea plantelor etereul uleginoasă. Lavanda, șalfeiul, care de-abia începe. Firmele, ne-au deschis acum o firmă franceză care investește, este o firmă germană care investește. Avem și noi la Pervomaisc. Așa. Deci noi trebuie aici mai rapid și mai cu control de stat să și să bun, tot acest pachet de măsuri, sau a tot acest proces turismul. Necesită finanțe. De unde turismul. Vedeți investiții? Investiții sunt. Ele trebuie direcționate. La noi bani vin. Uitați-vă câți bani vin și câți bani aici care vin, am politicienii spun câți bani s-au adus în țară, unde s-au dus și așa mai departe. Altceva e că ei trebuie să fie corect direcționați. În programe concrete, cu responsabili concreți și cu finanțare concretă. Și în turism tot. Dar dacă vorbim de turism, trebuie să fie o programă detaliată, cu șosele, cu campinguri, cu lucrurile astea. Și bani s-or găsi. Dar ea trebuie să fie gândită programă. Este... Și a treilea, asta e investiții în satele noastre. În bunăstarea țăranului, omului de la țară. Noi trebuie să le facem viața că el are ce mânca azi și ce bea are. Noi trebuie să ne gândim la calitatea produselor care el mănâncă și calitatea apei. Și măta, și eu, și domnișoara, și domnul, noi suntem la 70% formați din apă. Dar dumneavoastră știți ce apă beți în reunul Căușani? Eu de pildă n-aș bea-o. Numai cumpărat trebuie să o beți. Răunul Căușani, răunul Telenești, dar mai multe răioane, beau apă care la 70-80% nu este, nu intră în standarde. Și noi când investim azi, 3 ani la rând, se construiește damba de-a lungul Nistrului în Tudora, Palanca, s-au spălat acolo 10 milioane de lei, mai bine facem o conductă de la Nistru și asigurăm centrul răunal, Căușeni, asigurăm cu apă potabilă. Și satele decente primeau apă potabilă. Noi n-am făcut lucrurile astea, noi construim damba. Am înțeles. Înseamnă că politica orientată astăzi de Partidul Verde Ecologist are câteva măsuri concrete, inclusiv aprovizionare cu apă, turism... Nu e așa. Prioritare, direcții prioritare. Asta este agricultura și în agricultură sunt ramuri. Asta este turismul, în total turismul, până la noi, că turismul investește și menține lanșaftul. Că lui trebuie să nu strici. Și investești și menține și satul. Și sigur că în populația sătească. Noi trebuie să ne întoarcem. Noi trebuie să-i creiem confortul de trai. Dacă el n-are drum, dacă el n-are apă potabilă, și el îmbracă mucizmele și le scoate cum am mai, dumneavoastră credeți că satul și ala să înmulțească, să producă copii? Dar tăți de acolo puși și ușor. Iată că îi văd altă parte și e de bine trăit. Un nesovit colține, nu-i dă de pașaport. Dar mă, el poate să ducă în... Și satele se mor, se răcesc. Domnule Vizant, am înțeles de la domnul Palancean, l-am întrebat puțin despre pensii, majorarea pensiilor și a salariilor. N-am înțeles concret de unde vede dumnealui finanțe în bugetul public de stat pentru majorarea pensiilor și a salariilor. Cât de corect vi se pare formațiunii, vi se pare dumneavoastră personal, procesul, sistemul de indexare a pensiilor în Republica Moldova? În principiu, lupta cu corupția va ajuta suplinirea bugetului, pentru că în ziua de azi, încă un buget care nu este oficial se învârtește pe scheme tenebre și la întreprinderi controlate de guvernare. Ce se referă la politica fiscală actualmente, considerăm că ea poate fi revăzută, pentru că în ziua de azi impozitele sunt foarte mari,
Și nu este ceva atrăgător pentru investitorii străini. Dar aceste două momente sunt foarte legate, deoarece schimbând situația cu corupția, noi putem să facem un climat bun pentru investitori. Altfel, aici nu vor fi create întreprinderi mixte. Din programul politic a Partidului Patria am găsit următoarea afirmație. Unul dintre factorii care provoacă corupție este dirijarea justiției în Republica Moldova și a organelor de drept, de anumite forțe politice. Ce măsuri vedeți ca acest lucru să nu se întâmple după 30 noiembrie, în cazul în care accedeți în Parlament? Deci, în primul rând, participarea cetățenilor în această luptă. Și cum poate în ziua de azi să participe cetățeanul? În ziua de azi el este lipsit de oricare drept de se va expune asupra la numiri a judecătorilor și procurorilor. Noi să propunem în Parlament schimbarea modalității alegerii judecătorilor și o să propunem ca procurorul general, procurorii din район, judecătorii vor fi aleși de popor. Așa practică este și în țările europene, și în Statele Unite, și deja... Adică, pe lângă alegerile parlamentare și generale locale pe care le avem în Republica Moldova, mai avea și alegeri pentru funcția de procuror, de judecător, dar cunoașteți câți procurori într-un raion activează? Deci, noi putem, ca exemplu, să fie ales procuror raionului. Dacă avem 33 de unități administrativ-teritoriale și concomitent, ca să facem economia, pentru că întrebarea următoare poate să apară, pentru ce atâția alegeri și cheltuim bani. Noi putem să comasăm cu alegeri locale, generale sau cu alegerile parlamentare. Dar cât de competent ar fi cetățenii, electoratul în acest sens? De unde cunosc eu sau domnul Palancean că, iată, persoana cu tare merită să... În ziua de azi, nu e întrebare în competență, pentru că ei toți sunt competenți. Întrebarea constă cât de cinstit este acel judecător. Și dacă chiar și azi mass media arată că judecătorii au acolo castelul cât 3-4 etaje de milioane, eu nu cred că cetățeanul va vota acest judecător. E clar. Majorare? Da. Vedeți care e problema? Ultimii 3-4 ani Vestul a dat mulți bani Guvernului Republicii Moldova pentru a schimba justiția sau pune-o pe cale dreaptă, justiția. Dar cu regret s-au făcut numai lucrări așa cosmetice și nu s-au, esențial nu s-a hotărât întrebarea cu responsabilitatea judecătorilor, cu responsabilitatea judecătorilor care pierd procesul, să zicem, la CEDO, cu aprecierea lor față de încălcări și mai ales cu locul procuraturii, că e să fie scoasă de sub tutela Parlamentului, procuratura, să e să nu fie pusă la împărțiri. Azi, știți foarte bine, cine vine în Parlament, începe a împărți funcțiile. Și procuratura să fie împărțită fix ca și apele Moldovei, ca și Ministerul Mediului și mai departe. Noi știm azi cu cui aparține procuratura. E trebuie să fie scoasă, e trebuie să fie independent, poate chiar subornat președintelui. Dar procurorul, noi am mers la propuneri, așa spus, radicale. Eu procurorul l-aș aduce din altă țară. Țara noastră e mică, noi suntem toți cu mătri, prieteni. Cum n-ai votat, totdeauna îți dai peștea tău. Neastră, propuneți ori aveți în planul de măsuri? Nu avem un planul de măsuri. Să invităm, după hotare, un om care se ocupă funcția de procuror general. Care la fel în programul Partidului Politic Patria mai există o astfel de obiectiv, majorarea cotei investițiilor moldovenești în economia moldovenească. Ce înseamnă acest lucru? Cota investițiilor majorată, adică ce, nu am avut destule investiții până în prezent în Republica Moldova și de unde ar trebui această cotă majorată? Deci, cum și a fost menționat, de schimbat politica fiscală în așa măsură ca întreprinderile vor fi singuri, ca exemplu, întreprinderea au avut un profit și acest profit
ca exemplu, dacă face, deschide alte întreprinderi noi, ca să fie scutite parțial de impozitare, ca să fie încurajat acest lucru? În baza căror principii? Pentru că mie, cel puțin, nu mi-e clar cum un stat atât de mic ca Republica Moldova poate fi prieten cu toată lumea, în baza căror principii trebuie Republica Moldova să-și construiască relațiile cu alte state? Dacă să nu vă supărați, poate foarte simplist, dar da. Când construiești relații bune cu vecin, tu trebuie să te conduci, în primul rând, de principiile omenirii, deci să fii deschis și să respecti cuvântul. Deci eu consider că principiul de bază este atârnarea față de partener cu aceleași principii, cum și tu aș vrea ca să fie atârnarea lui. La moment, în Republica Moldova, cea mai mare activitate antreprenorială este concentrată în capitală. Cu siguranță cunoașteți acest lucru. Domnul Palancean nu ne va da posibilitatea să mințim pentru... 30% de capital acolo. Spuneți-ne, dacă aveți o politică, dacă aveți un pachet de măsuri pentru a stimula dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii și în suburbii, localități rurale, în regiuni? Desigur că în ziua de azi majoritatea cetățenilor care au putut să lucreze chiar și în țară, cu părere de rău, au plecat peste hotare. Circa 1 milion de cetățeni vârstă de la 20 până la 50 de ani stau prin Italia, Rusia, Londra, Portugalia. Deci, clar lucru că de încurajat pe acești oameni ca să fie întoarse, vor fi elaborate o strategie specială, pentru că mulți din ei au acumulat surse financiare anumite și consider că este oportun de organizat așa o formulă pentru cei care se va întoarce în Republica Moldova să aibă... Și anume, cum ar trebui? Iată, noi avem în Republica Moldova programul 1 pare plus 1, un șir de alte programe pentru a stimula revenirea acasă a cetățenilor. În primul rând, cetățeanul trebuie, din punct de vedere birocratic, el... ca exemplu, să nu fie create împiedici din partea autorităților. Ca exemplu, în Marea Britanie, o întreprindere poți să faci prin internet gratis. Deci, la noi sunt zeci de organele de control care sunt corupte și care nu permit cetățeanul de rând, la nivel de business mic sau mijlociu, să pornească o afacere. Pentru că cei care, chiar și programul care dumneavoastră ați spus, mulți au regretat, pentru că din start suna frumos, dar la realizare s-au confruntat cu așa probleme, că fiecare organe veneau, făceau controle, cereau anumite resurse financiare, mite, ca să le se pe. Iată ce spuneți dumneavoastră. Pe de o parte, vom asista la scutire de taxe și impozite pentru micii antreprenori, dar pe de altă parte vom majora pensiile și salariile. Nu vi se pare prea înfloritor? Desigur că nu, pentru că dacă corupția să fie minimalizată și o să fie judecători și procurori aleși de popor, sperăm că persoanele acestea o să fie mai cinstite, independente de factorul politic, respectiv, deja în realitate, noi o să vedem cum a fi, dar în orice caz pot să vă spun că este o măsură neordinară, dar care poate fi efectivă. Și deja în lume este așa practică. Experții afirmă că Ministerul de Externe Republicii Moldova a făcut un pas enorm privind integrarea Republicii Moldova în spațiul european. Dumneavoastră ce notă dați acestui minister? Poftim? Experții, și o să găsiți oriunde acest lucru, afirmă că Republica Moldova, Ministerul de Externe Republicii Moldova a făcut un pas enorm, impunător, în integrarea Republicii Moldova în spațiul european. Dumneavoastră ce notă dați actualului Minister de Externe? În principiu,
Eu nu pot să mă afirm acum ca expert în domeniul politicii externe, dar... Dar ca cetățean acestui stat. Dar ce se referă la capacitatea profesională a ministrului de externe, deci consider că persoana este profesionistă, dar ce se referă la pașii cu integrarea în Uniunea Europeană, consider că acest lucru mai mult a fost în dependență de geopolitică decât de acțiunile ministerului. Am înțeles. Domnul Palancean, la fel din programul electoral a formațiunii politice pe care o reprezentați astăzi, am găsit următoarea afirmație, următorul obiectiv. Salvarea pădurilor moldovenești deja full organizat de rețelele mafiotice și oligarhice. La ce vă referiți aici și chiar vreau să ne spuneți ce se întâmplă astăzi cu ocolul Silvic Talmaza, că toți sunteți de la Palanca, cunoașteți situația din zonă? Cunosc. Și foarte bine o cunosc. Începem de la... Jafuri mafiotice și oligarhice, da, da, privind pădurile moldovenești. Încă în vremea comuniștilor, directorul general Păpușoi, sub un regulament format de guvernul Tarlev, a început să dăie pădurile în așa zisă recreiere. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că cetățeanul are dreptul, atunci plătea 4.000 de lei pentru un hectar, își lua un pădure și putea să recreeze acolo. Avea drept chiar un 10% din teren să-l construiască ceva, dar n-avea dreptul să taie nimic, adică numai să facă în poien ceva, și construcțiile să fie demontabile. Mm-hmm. Adică construim din lemn ceva în pădure, da. Dar să putem... N-ați văzut după tot Republica noastră, i-ați văzut așa cu fazende. Colo, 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 așa e mărunțită și ați văzut cu piatră, cu asta. Așa în păduri se întâmplă. Și unele fazende sunt construite așa capital, măcar că era mai bine să fie alături de sat și era satul. Cam nu există probabilitate de a fi demontate. Da, da. Dar e făcut așa foarte bine, au înconjurat tot, s-au construit construcții normale, unii chiar ca să fugă de lucrul ăsta, nu l-au construit fundament, dar au ridicat piloni de beton și pe piloni au pus casa cu două etaje. Au înconjurat cu blocuri de piatră, de beton și cu sârmă ghimpatră. Au tras toate conductele necesare, canalizare, apă și mai departe și au făcut sate în păduri. Despre pădurile astea nu mai putem spune că ele sunt păduri, că ele pot să exercite funcțiile care exercită pădure. Pădurea adică îi mulțumim lui Tarlev pentru asta. Și lui Tarlev și lui directorul, fostul director general și lui fostul directorul actual care i-a mulțumit, se ocupă tot cu problemele astea și noi de-abia ecologiștii undeva pe luna mai, iunie am stopat, dar n-am putut opri și abroga regulamentul lui Tarlev. El este în acțiune. Uh-huh. Și cum veți salva pădurile moldovenești? De ce eu și spun la toți, cei care iubesc natura, cei care se gândesc la locul de trai, având ce mânca, având ce bea, trebuie să gândească la comoditatea unde trăiește el, trebuie să aibă împrejur ceva verde, poate să iasă la într-o pădure. Să aud cum cânt păsările. Dar ei se gândesc, duc la vânătoare, domnul Palancean, dar dacă noi distrugem toate lucrurile astea și permitem, înțelegem, începând la înalt presfințitul Vladimir și terminând cu ministrii din guvernul și acela și acela, să aibă în păduri să iei câte o hectar, două, să construiască acolo vile, să termină cu pădurile noastre. S-a terminat și în cele mai bune păduri. Nu s-a luat pădurea de salcânjă mai departe, dar s-a jurat în pădurile de stejar de 50, 70, 80 de ani. Și cum le salvăm? Mai este posibilitatea acum să întoarcem înapoi stejare de 80 de ani? Ei încă mai sunt în picioare. Acolo trebuie hotărâri drastice de făcut. Trebuie de mărit prețul așa ca... Ei, măcar acolo sunt măsuri diferite. Creșterea prețului de arendă sau ce aveți în vedere? Cum? Creșterea prețului de arendă? Creșterea prețului de arendă, măcar cei care au luat o parte să se refuză cu treptat de lucrurile astea și mai departe să nu se facă construcțiile astea. Înțelegeți? Măcar amusele oprim. Noi să rămânem în Deoști, fără păduri naturale. Adică un punct din ceea ce spuneți dumneavoastră, salvarea pădurilor de oligarhi și mafioți, ar fi creșterea prețului de arenda pădurilor. Da, 100.000 la hectar. Și scăderea 100.000 la hectar. Da.
Am înțeles. Atât cât costă hectarul la ziua de azi. Cu acolo Silvic Talmază, ce se întâmplă? Dar creștem acolo Silvic Talmază nu-i dat în arendă de recreere. Acolo este în arendă cinegetică, arendă de vânătoare. Da. Aici noi nu avem nicio obiecție față de arenda de vânătoare. Arenda de vânătoare poate fi dată mai departe, e nu necesită construcții capitale. Dacă poți să faci o casă de vânătoare la marginea pădurii, eu cred că nu sunt construcții de astea care influențează lumea animală și care influențează funcționarea pădurii pentru celelalte funcții care trebuie să le exercite. Este vorba altceva, că aici între interesele pădurii, interesele lumii animale cu interesele agriculturii. Dar aici eu mă întreb, cine unde a intrat? Eu am intrat în agricultură sau agricultura m-a strâns pe mine așa? Pădurile noastre și lumea animală. Cândva acolo unde amu cresc viile și porumbul, era pădure. Noi am tăiat-o și sarmanul mistresul a rămas într-o sută de hectare. El trebuie să iasă undeva. Dacă cetățeanul respectiv la marginea pădurii nu a lăsat nici o fășăie de protecție, nu a pus nici un gard, nimic, n-a ridicat. Dar totuși aici este o modalitate. Este, sigur. Eu, asta e sufletul meu lucrat ca ecologist. Trebuie să fie recompensă. Recompensă pentru pierderile agricole. Ceea ce astăzi nu s-a făcut și la asta vroiam să ajung. Dar asta nu se face de dacă nu-i lege. Legea o primi-o, legea e făcută, legea e dată în ăsta, ea se numește legea fondurilor de vânătoare sau legea vânătorii și atunci a cui fond de vânătoare este, iese comisia, fac un proces verbal, se uită care daune s-au făcut și sigur că societatea asta de vânătoare sunt nevoiți să recompense. Ei trebuie să, este obligată nivelul de animale în această pădure, trebuie să-l ții la nivel să nu fie de, să nu depășească volumul, ca să nu fie impact asupra culturilor agricole. În cazul în care ajungeți în Parlament, veți promova această lege? În cazul că nu ajungi la Parlament, noi aprova nu numai această lege. În cazul dacă nu mă ajunge în Parlament, eu încep dacă nu mă ajunge. Înseamnă că la conducerea pădurilor, apelor, Ministerul Mediului, vor veni oameni necompetenți din alte partide. Funcția cărora va fi să strângă iarăși bani pe seama naturii. Și peste 4 ani de zile vor veni iar în fața voastră, iar cu minciuni electorale. Povești cu zmeu. E clar, domnule Vizant, o întrebare pentru dumneavoastră. Dacă există în Republica Moldova corupție în domeniul învățământ? Pot să vă răspund cu un fel următor. Dacă noi luăm statistica cu examenele de BAC, ultimul an, acolo au ratat 53% care n-au dat bacalaureat. Asta răspunsul meu, pentru că se primește că sau calitatea proastă, sau nu știu care cauza, și copiii sunt stresați. În opinia mea, nu este normal ca copiii dau examenele într-o auditorie sau într-o clasă unde stau cameri de luat vederi, sunt parcă la închisoare. Chiar și un copil poate. Dar ce are asta cu corupția din domeniul învățământului? Că, din contra, camerele de luat vederi s-ar părea că diminuează acest fenomen. Consider că așa mijloc, noi trebuie să ridicăm calitatea învățământului și să revedem programa de învățământ. Pentru că în ziua de azi programa de învățământ este foarte tare încărcată pentru copii. Eu chiar tot am, iată, 3 copii și chiar și când era perioada sovietică, nu era așa programă încărcată și consider că actualmente, deci corupția în domeniul învățământului mai mult există la universități decât în școli. Și în principiu fiecare student știe de lucru acesta. Dacă dumneavoastră iată să întrebați pe dacă aveți cunoscut sau studenți. Domnul Palancean nu e de acord cu dumneavoastră? Eu nu sunt de acord categoric cu domnul Valentin și voi spune de ce. Eu sunt profesor universitar și la mine vin aceia deja care au trecut bacalaureatul, așa numit. Vă închipuiți că vin câteodată cu atestatul mai care 10,4.
dacă ne întreb, continentele nu le poate sluși America de Europa. Numai cuvenirea Doamnei este Firavi Maia Sandu, îmi pare că s-a început mișcarea în școală, înspre învățământ. Și nu trebuie, domnul Valentin, să ne gândim despre copii că-i stare încărcați. Nu, nu. Noi nu putem să comparăm pe mine la 6 ani, pe mata la 6 ani și pe copiii mei și nepoții mei și copiii matei la 6 ani. Sunt diferite lucruri absolut. El am o joacă la 6 ani cu computerul că mata am o iană așa de bine să joci cu dânsul. Dar el însușește, nu pur și simplu așa. Sunt alte categorii, alte vârste, alte mentalități și așa mai departe. Copilul trebuie să învețe și dacă el a ajuns la bacalaureat, cu atât repede, dacă a ajuns, el trebuie să dea bacalaureat, dar să nu o copii. Și nu are nimic camera de vedere. Și el răspunde la întrebări. O primit biletul și scrie așa cum ar scrie la orice. Cu mine am învățat la universitate vreo doi din America Latină. La dânși, ca să ajungi în coași Uniunea Sovietică la învățătură, au scris bacalaureatul și în auditorii erau oameni cu automatul. El era tot din șefi. Și acolo trebuie mai mult de șefi. Și ca să nu fie influență, o să o ieși toți și au intrat trei cu automatele. Așa? Și tot. Și nici o copiere, nimic. E clar. La noi se începe tot la bacalaureat. Sigur că există și la universitate. Dar la universitate e altă problemă. E tot se începe de la școală. La școală noi trebuie să ne gândim cum sunt copii și cum învățătorul să dea tot posibilități ca să-l învețe. Dar așa leafa învățătorului, ne rânduiară acasă, ne ajuns sub banii și mai departe, îl pune ca să gândească repede și domnul Palancean, dumneavoastră mai aveți la dispoziție doar un minut și 6 secunde pentru cuvântul de final, până vom ajunge la el, pentru că ați depășit timpul. Cu toate astea, spuneți-ne, domnule Vizant, dumneavoastră, în cazul în care accedeți în Parlament, cum vedeți rezolvarea problemei energetice la nivel de stat în Republica Moldova? Mersi. Dar eu, dacă spate dreptul la replică, da, la... Vă rog. Faptul că copiii se joacă în calculator, asta nu demonstrează că ei sunt intelectuali în domeniu. Dar cum ar fi, programele sunt foarte încărcate. Pentru că dacă noi comparăm cu cele din Europa sau din Statele Unite, ele sunt... Deja după clasa nouă, ca exemplu, trebuie să fie minimumul de sportstură, știința umanitară sau tehnică. Și deja sunt specializări începând cu clasele. Și chiar și eu special m-am documentat cu examenele bacalaureatului din alte țări, ele sunt cu mult mai simple decât în Moldova. Deși există și acolo camere de supraveghere și aparate de broiaj. Deci, ce se referă la camere, eu nu pot să spun, dar ce se referă la programele școlare, ele sunt mai bine gândite. Ce se referă la întrebarea dumneavoastră cu tehnologii energetice. În primul rând... Securitatea energetică a Republicii Moldova. Securitatea sau tehnologie? Da, securitatea energetică a Republicii Moldova. Cum nu, cel puțin oricare securitate trebuie să aibă rezervă, cum aș spune, de bază, de rezervă. Deci cel puțin noi... Și în cazul în care nu avem nimic? Nu, în principiu alternative. Sunt a treia de alternative. Eu văd mari perspective în energetica de alternativă, în solarele, pe urmă morele de vânt, pentru că chiar și dacă noi vedem... Nu, astea nu sunt tehnologii. Dacă noi vedem... soare și nu avem atât. Da, dacă noi o vedem... Una este producerea numai bioenergiei. Bioenergie în baza produșilor energetici, cum ar fi plopul, sălcâmul, da, și așa mai departe. Domnul Palancean, nu veți avea cuvânt de încheiere, dacă intervenim. Eu fix în două fraze. Da, bine. Da, eu foarte scurt. Deci, în principiu, noi vedem tot ce este de folos din Uniunea Europeană, noi trebuie să luăm. Și către 2020, în Uniunea Europeană, circa
dacă nu mă greșesc, 25% trebuie să fie... Germania până 20, da. Trebuie să fie din energetică de alternativă. Este lucru plauzibil. Sper că la noi tot 10 ani se vor ajunge la așa ceva. Eu vă mulțumesc că aveți 1:38 la dispoziție pentru adresare către electorat, domnule Vizant, în ordine, în aceeași ordine. Da, vă mulțumesc foarte mult. Eu am vrut să îndemn cetățenii să voteze partidul politic Patria la alegeri, să iasă la alegeri, să dea o posibilitate a tinerii echipei să vină, să demonstreze că noi o să ne întâlnim cu alegătorii nu numai până la alegeri, pentru că de obicei se întâlnesc cu o lună înainte alegerilor și după alegeri. Pe multe întrebări o să ne consultăm și cu cetățenii, cum mergem, ce facem. În primul rând o să ne luptăm cu corupția, pentru că în ziua de azi este un pericol foarte mare și noi putem să ne oprim în așa situație încă mulți ani. Într-un al doilea rând o să tragem atenția deosebită a problemelor sociale pentru cetățeni. Pentru că totodată atârnarea actualmente carierei guvernului, iată, azi noi am vorbit aici de exemple cu animalele, pot să spun că poporul rămas în voie soartei și atârnarea este similară cu ceea pentru animale care sunt de sine stătători în pădure. Au putut ceva să găsească hrană, au supraviețuit. Nu, au murit. Pentru că noi mergem zilnic în sate și vedem cum real lumea moare. Nu vorbim de alte careva tehnologii. Deci, rugămintea de a veni la votare, de a da posibilitate pentru formațiune nouă, Partidul Politic Patria, care cu succes să îndeplinească toate poruncile poporului. Vă mulțumesc foarte mult. Domnule Palancean, aveți la dispoziție câteva secunde. O să vedeți 50 de secunde. 50 de secunde, asta e foarte mult. Deci, în două fraze prelungesc tema despre energie, securitate energetică. Securitate energetică. Sigur că aici bioenergie în prim plan. În prim plan. Noi avem toate posibilități ca luncile Nistrului și a Prutului să creștem plopi energetici, care la a doilea an de pe hectar ne dă 35-40 de tone de carbune. Închipuiți, 100 de hectare aprăjenează un sat mediu. Și noi îți promovăm aceste lucruri, numai decât că scăpăm de gazul rusesc, cel care costă mult și cu aer în nunt și nu ne încălzește. Votați Partidul Ecologist, votați Floarea Soarelui și noi toate aceste probleme o să le rezolvăm. Și voi să vedeți cine personal să întrebați. Vă mulțumesc frumos de prezență la această emisiune. Acestea au fost pledoriile de final, doamnelor și domnilor. Vă reamintesc că astăzi ați asistat la o nouă rundă de dezbateri electorale la postul de televiziune Studioul și pe frecvența 93.0 FM Radio Dor Căușeni. Astăzi, în platoul nostru, i-am avut ca invitați pe Valentin Vizant, reprezentant Partidul Politic Patria, și Alexei Palancean, Partidul Politic, Partidul Verde Ecologist, fapt pentru care le mulțumim pentru prezență. Eu, Renata Lupăcescu, vă dau întâlnire și mâine seară, tot aici, începând cu orele 18, la o nouă rundă de dezbateri și cu următorii invitați. Este vorba de mișcarea politică Ravnopravie și deputatul independent Oleg Cernei. Până atunci, să aveți o seară cât mai frumoasă. La revedere!